Bună seara, vreți ascultători, vreți mutritori, prota, numai așa ascultători. Ghini ne aflăm în Țivămăta Armânească. O avem oaspite tora seara tâși de Atena, de Gărții, vrota noastră, cantautoare, Sirma Gugi. Sirma, ghine ne viniște Țivămăta Armânească. Am Bună seara, Flori! Bună seara! Multă Mihălsescu că te ved. Ghini te aflai. Ghini te aflai, Caristoti Căliseari. Nu știu, ma să avem niheamă problemă cu internetul. Nu știu, ma să avem Ghini. Are niheamă problemă. Are cale lungă de Atena până... Care lungă și chiar e semnalul prea clopit. Asta mă creapă niheamă, ma noi ținem calea. Voi să am nădea că tora seara va să avem tuparea noastră mulți de armâni, de mutritori de pe armâna mea media. Una mare hrau și una mare dignity, mine că hiu tora de adun, te ved și vă spedețeam un săhati te namino, așa avem, Nadia. Ca de cafioară, mutritoria noștri, poți baga întrebări. Sunt live-ul Tizi Zvârteaști tora pe Facebook. Și Maria Cugliciu Crăciun și Vio vă ajută să spunem întrebările, să le băgăm întrebările și vă vedem desi, vă să aflăm și apan de sitea este întrebări. Ancliniciun tidoli. Hărioși că sunt de aduna oații cu noi cafioară, caficioi. Și tot ninte de lucruri pe care s-a câțară slodară și nu numai de editora, de tot de când sunt ei misticați tu lucrul armânesc. Tu ești un lucru, este ceva care ține de mirachi. Și de mirachi. Și este. Noi tu cafea horhită de emisii, întrebăm oaspiția noștri să ne spună din zărțile lor. Ama la tine este niheamă cam mai interesantul, că pininga zărțina armânească are și alte târlei de zărțină, zicem nearmânească. Ama și cam aticudii, ni se pare ațea că tine învițași să zburăși să armânești de la una mai care nu era armână. Paradox. Așa că vă talas tine să ne spuni în dau lucruri cum sfeați actare. Este ciudit cum sfeați mintireaci. E mult mintit lucrul și ved că tu este în mintitătură iasi gena, ADN-ul armânesc este ca și leganul de apă. Stupă tutele sunt. Mi-amintai un fume mixtă cu păpâni armâni, doi păpâni armâni și cu două mai mucani. De altă mileti. Prota mai al tata cu numai Constantina, cu numai de familie Dinu Costina. Ea s-avea amintat un hoară aproape de Caracal. Și după este un Câsăbă tu România, tora. Un Câsăbă tu România, aproape de port la Dunăre. Ei după aia vziră, nu știu exact când o vziră, mă vziră și ei ca multă lume care îți ducea scaftă de lucru. Știu că era situația mult grea în România. Fură vziră și ajunseră cadrilater cu tot taifa. Baba avea frați și surori. Acolo până o adrăm stop. Paplu meu, Paplu Iori al Nachi al Mocea, el ea s-avea mintata o tuseres, tusear tu hoară, cavaclia, tora mănoi ziți Lefcona, el s-a mintă, și pâpânia, Maia, strămaia, Sirma, și este și moartă, și după aia tu
trei ținții, nu știu, ghini. Știu că fuziră cu vaporul, vindură, tuții vindură și fuziră tu paliți tu cât în România și luară calea, dă siră cadrilater, acolo Paplu s-avea însurat aua. Cu un armână, avur de adun în ficior și nicuchiera lui nu vă sfugă de aua, că nu și-a lasă soia și că Paplu până să moară Anclis este subiectul și nu vrea să zică. Nu vrea să zburească. Noi nu știm multe că nu, el s-a închise și țin minte de la el, el era un figură atât de simpatică, era un om mult umșat, ca bărbat, mușuteață bărbătească, dar el era mult adâmcos. Pe minduiare. Și Anclisia este temă și nu o deschisi și noi nu știm multe. Minduiescu că erau niscânti de țânili fumei, ți zis spărțără teahtare. Dacă nu vru zinăni cu chiera, atunci cum eu să dusiră, eu tânăsiră tu cadrilater, erau vițini, un frate de-al babă, lucra ca cioban, că acolo erau deja mulți vârgari care aveau oi, și prin cunoștințe, cum ziții, îi zisiră, uite, Iori, caftă vărăfeată, erau toți bărbați, nu avea mai, deci Paplu nu avea mamă, avea Irenicuchiră, avea Paplu, străpaplu, Nac și avea și Paplu și pe fratele lui, erau 4 bărbați și vrea Nicuchiră, că era lucru. Așa că baba era nică, baba era protafeată, de ținții frați câți erau ei, avea, nu știu, 16 ani, 16 de ani, 15-16 ani, așa intră tu este casă, avea obligația să știe să înveață limba onia, să acomodează, să înveață răzli, să gărșească limba bucănească, că eu te ciudii când pilazații, când avzăi, când baba e mucană, nu puteam să pistipsesc că eu limba n-ai mai multul, de la ea o învițai, de la hoară. De la ea. E ciudie, așa este. E ciudie. Și mie eram de multe ori când o zbura cu vără vițină, care era mucană de acolo, de hoară, și a zbura cu ea și când a zbura mucăneaște, ea nu a zbura dobrogenește, stilul este, ea avea stilul ei, oltenesc. Adică, știi? E un region tu România. Făcui mâncare, țață, nu știu cum, făcui nu știu ce, mă dusăi. Și eu duceam, mă, cât e baba zburaște și. Dar băi, aflai. Vezi, așa. Este combinația este. Alaltă combinații, culmea, că mama s-a amintit tot așa dit afendi armân și din mamă, dit bănățeanc. Viorica este dată, Viorica, care s-avea mintat tot un hoară aproape de Arad, după aia depusiră cât Timișoara și după aia cu soia și ziră tu banatului Sârbescu. Cum ajunsiră iar acolo, cred că, nu știu, li trăgea apa cât cadrin. Paplu armase orfân dinic de mamă și de tată. Știi de țitai făiara? De cum lăzățea? Cum țitai făiara? Paplu era tot algăcheț. Paplu, străpaplu, îi țățeau gachi. Este un pap străpap, s-a însurat de 3 ori și cu prota miare, cu chiră, nu a avut ficiori, luă una fiată de femeie de la sora ei și o crescură până la 6 ani, cam așa, și muri cu chiră. O crește baba moașa feata.
Sunt soară papluga ea, pali. Ia altă nicuchiră, dar își cu este în doi ficiori. Pali mare un nicuchiră. Ce fascinate. Da, e una, da. Ia și pe a treia. Și a treia îl să amintă paplu, tot, și cu una soră. Muri și este nicuchiră. De aceea voi zic, nu știu, este ceva una ca una îngârbătirată, ne? Și mult gramă urâtă. Armânii paplu arfăn și culmea după ți s-a cu este Viorica pe care el fu crescut de sora țea, care nu era soră, prota. De femeie fu crescut de ea, la Gușislu era măritată ea, și este Gușislu acolo tu vârgărie avea luată funcția de primar. Și paplu creștea cu ficiorii, cu de-aduna acolo și când fu slansoară, zise toti, ți feată vrei tine, ți vrei. Zise, eu viziună feată, tu marginea hoarei, una feată de una moșuteață și multă altă soi. Era mucană, îi zise că este mucană, nu-i țiva, noi ți-ava o dăm. Este Viorica, avea venit cu doară ei, avea dus duni de piane, de gâscă, de papi. De durniare. Alții danteli și alte tete și măcărli, zice mama că erau toate dulci și paplu ali mamă este care tatăl ali Viorică, era un om mult citit, era un om studiat, avea nu știu câte cărți, rafturi adrate de el, tu camera lui, cărți de citea. Și să amintăm mama și, ca să vedeți, și mama rămâne orfană de mamă la 8 ani. Deci se repeta ideea istorie ca un blestem, nu știu ți așa, și mama crescut orfană. Important este că spiritul armănesc fu dominantul, to este... Cum zicește ca șirliganul în și pe supră, tot n-a pe supră. Șirliganul. Și culmea, de partea lui mamă, Viorica, mama lui mamă Viorica, mama ei, Ana, era bănățeancă de mamă și nemțoaică de la tată. Martin Hermann îl chema pe care a zis că aici nicht haben sânză de... Sânză nicht haben eins, Wein, Polizei, și nicht haben sânză misticat, ma ved că a răspunde cât Dina este, că e multul limba germană. Nu știu cât ți la ea, bate la uși limba este. Îmi pare că, nu știu, iasă și năturlie de modă, acolo tu gărții, când am mulți de tinerii de gărții învață germana. Mulți vor germana. Și... Da, ea și mai nică, că o să nu vă zic, că o pe stiznie, că eu la ea, are mai și trupii de germană, de muzică. Așa, aia este istoria și rădăținile mele. Îmi pare rău că nu avui și eu, babi, să aflu istoriile lor, să crescu cu babă în casă, nu crescui cu babă în casă. Ama, când a dit mobesle noastre, ne-a spuse și un hopă că am dat mărtaș, aveai aflat în casă a soacră ei a ta. Am dat mărtai, de un maiet, casă era soacra ali soacrimii și era feblețea mea și vream și mi vrea și o întrebam, așa și cartea Punti Pistichiro, cartea proza ți-a scurtă a Punti Pistichiro, ea îmi dea de ideile și zise toată istoria că este bana ei aua. Umintiu ni cheamă, ea duc doarele de babus, exact istoria ei de bană și cum să află și voi să zic punctez că noi armâni aveam așa un cheamă fetele ziceau că nu, alea nu trebuie, ne mărtau, dar vezi că iar
internetului imnă. Are adărne cheamă problema. Ma baba esta noastră, este al Gucea, zis eu când îl vizui pe Paplu Guci, pe Paptu, eu zici nu voi, că trebuia să mă mărită la altul vără. Și zici, babă, cum, tine zicești, babă, nu ziceam eu, nu? Băgam pe tete, băgam pe altul, așa ne cheamă pe înti am vălit zboarele, să nu duchească și să mi da la Gucenlu, că ei aveau eu să scriu iara, voi să scriu niște proze, ne cheamă și umoristică, pentru că avem și noi, avem umorul nostru armânescu și Vasco și Estu. Bunicul Arali Vasco tu Migdane, așa este. Sirma, nu tu erau albi și piate? Te amintești în afară de Dobrogea, Beidau mi-amintai, este hoara mea de suflet, este zim de acolo, la un an aveam și îmi pare rău că eu nu adrai școala acolo, eu nu știu ciorii, ghinii, viținii știu și după nume, așa în mare parte știu, dar nu fui la școală, nu am avut soț mulți să am, mașcă înizeam Megidia și veara, cum inea veara de să închidea școala, 3 meși eram acolo. 3 meși eram acolo. Te-ți-a îngrăpsit și poezia, ți-a caduri cu baba, pe care am să citesc cu, i-a scris eu i-a îngrăpsit multul, trebuia să refac și vreau să citesc cum va umutrim pe YouTube, că vidum că este acloții băgată. V-au căftat pe YouTube v-au divăsim. Care v-a zis că nu ai multe aduceri aminte de Beidaut? Beidaut am multe aduceri aminte, că acolo toată inspirația mea când a hurchit să îngrăpsesc, mi petricu acolo. Are o legătură mult. Are un magnetism care eu îl duchesc cu Horia, nu știu câți e. Poate tună conexiune, nu știu câți e. Cu Megidia eu crescoia câți ani până la 10 ani și după aia zim cu Stanța, hirații cu estu, cu să bă cu tuti că îmi pare rău că aveam și la Megidia aveam armâni pe Idia Cali cu noi, de-al Sertu, de-al Arapii, aveam Aldervencu, mergeam cu Nicu Aldervencu, cu Jenia la Arapii, erau lângă noi, eram, tu zici, știi, am grăpsit una poezie care zice că tu în margine de lume ne-a răsai trupul și tolante din margine de lume ne-a stis sufletul. Și o băneț, bană de zigă, echilibru perfect, tu te una bană azmultă. Cam sunt o zboarele, nu sunt o exact, ma așa și mine. Eram jumătate acolo și jumătate tolantă parte. Și Megidia este un capitol foarte important o tibana mea, că să amintă prota mea vreari de cilimeană, de fitică, a litinoasă vreari, cum nu știu, este dinamică pe care o duchei. Nu o duchei nici când fui mare, eram adolescent, zic că o luam pe hazin, ahât de puternică vreare. Vrearea că tu nu vizui un fcior cum cântă la una feată cu chitara și ațeale acorduri de chitară ne-ar maseră antipărite tu suflet, tu inimă. Asta e legătura mea cu Megidia.
Aua, dai mă mitornu că și mama ca fi ani ziceam să ia chitară și ai mi-a râdea că masă gini, masă este vania. Tine citea. Nu mă treacă, eu știuțeam. Așa până când lumea că ți-ai tu năzău, că nu are tumote să ia cu chitară și cam au lăsat elițarea, apoi tu liceu. Vițui un coleg avea chitară și de-apoi de la el învițai și mă largul de la poezii, de la grupul de la Casa d'Italia, de unizeam de-apoi acolo. În legătură cu Tot vrea fu chitară. Este un naima mare, vrea un impact pe care nu-l duchei ca nu are. E în formă egală și ne cheamă mampadi. Nu tu e de rezonanță. Fui lânzită, eram lânzită, mi băgam cu mintea tu chitară și mi-asculam cu ea. Dar nu știam tițiu vream chitara. Nu știam că... Asta vreari zducheaști tu tuti cânti la tale, să știi. Asta vreari chitară, știi... Turlia tu care îngrăpsești. Flori, nu, eu nu am zis că nu arătiu cântătoare. Nu, ca niții care îți ved cu microfonul, tu mână, fiate, ficioare, cântă sau alță joacă. Eu nu ziceam decât că voi o chitară, nu știam cât e țiu voi. Nu știam. Dacă o vreau să dau și de ele, să avea ațeale note. Ațeale note, mi-avea intrat tu suflet. Ațeale în două note, acorduri de chitară, îi cu tremburare sufletul. Yeah. Să-mi spui niheamă de apoi ajunsești cu Stanța, BTC și acolo liceul, lucrezi tu în librării, am lucrat și la Radio Doina, Radio Constanța, eu adrai când așa în emisii de armăi, adrai un lucruri de atunci. Lucrai tu ca librăreasă, la librar, Ducheani de cărță. Tu Ducheani de cărță, avui marea tihii că toți ei nu se aflau cărță și eu le aveam pe mână. Mi-avea madrat în bibliotecă mult în șat acasă. După aia, partea a doua, vine mă cu tași, ne cheamă-te un an, doi, este exodul ăsta de hai să vzim să adrăm un pară, știi, toată lumea, fuzi tigini. Cam mult pară să află, ți să aflăm, ți să nu adrăm. Așa vzim noi protaoară, tu n-audzăță doi și zum ne cheamă și ne turnăm de-apoi. De-apoi lucrai la radio. Și la dram în paralel emisiuni la Radio Constanța pe limba armânească. Eu am dupât mult cu cărți de la bibliotecă, doamna Maria Pariza, că avea naghi de om și nu aflau și dă-se sirmă n-a capoți. Deci eu iartări emisiuni nu știu cum să le adar și nu documenta. Eu v-ați căftam, eu documente, tine v-ați și cu muzica, căfta muzică de acolo, după aia s-andrigeau emisiunile, erau de un sihati, până și adram paralel, până când zduchi este afendicolo meu de la Radio Doina și zice stop, boația nu-ți vinde, eu lucrez un radio, eu lucrez aici. Nu poți lucrezi ca tu televiziune, snezi tu toate televiziunile, să dar de la antenă și la ProTV și la uiu vrei. Așa că mi dă năsii de-apoi aia și ne-a drai și arma și aua la Radio Doina. Eu adram și o băga muzică armânească, adram un fel de emisiune, mi documentam și azburam, ne cheamă de armâni, ne cheamă influență să știi,
ascultătorii, ții cu noi, ții cu muzica noastră, ții cu... Aveam ajuns și pe postul de redactor șef și după aia nu-mi dățea canțiva. Și nici a Fendicolul mare, care era Fendicol la Radio Sky și la Radio 2, nu-i dăți ca nu arițăva, nu. Cum se deșteptăm Irachea de îngrăpsarea pe armânești? Pe armânești, prota oară ved cartea lui Mihai, Mihai Prefti, tu este dugheană, eu lucram eu de cărți. Nu puteam să pistipsescu și nu știam care este Mihai Prefti. Nu știam. Care posibil este Mihai Prefti? Eu să divăsesc cu neamă. Am cumpărat multe cărți armânești. Pe alichiră nu o acățai, nu știu câți e, nu știu, ți perioadă fu din nu putui să o afli, din nu de ea. Chiar nu-i dau seama câți e. Ved și iau și citesc cu cartea și ce apurie este de prota oară ved un nou stil de îngrăpseare armânescu. Era un mare lans, cum să spun, un mare balans de la poezia clasică la poezia lui Mihai. Deci nu-ți poate și eu nu-ți poate. Chiar mi-adun cu el tunățul, ei vine și de el. Zic eu. Dar apoi zici, eu ca Pihai zic că nu știu ca nu are, eu vă mi-aduc nici poezia pe care a voi să o îngrăpsesc, după aia nici cântisli pe care le îngrăpseam, nu știu, eu vă mi-aduc eu vă. Am îngrăpsit un oară, tora vă parafrazez de mine, de un cântic care a îngrăpsit, și zădea și tu năsone, vrearea este din noi nu fuzi, mă întreb cât e una duții. Nu știam cât e una duții și îi zic al Mihai, ții cu carte este, cum o îngrăpsiși, zice, ți arăseaște? Este fă o întrebare, o citești, o citei. Poate e văsișne. Te arăsi? Multul mi-a răsi, multul complicată este. Multul este, adar bam, adar una explozie, una bombă este. Este un lucru. Eu acățai să l-o încaci. L-o încăceam la modul de hazi. Eu mai să îngrăpsesc, îi ziceam, măi Mihai, eu vă să îngrăpsesc cu cam stilul ăsta mai... Și el îi zice, mă, sirmă, tine e îndreptate, că tine ai talentul, tine îngrăpsea pe stilul tău. Eu nici nu-i de doi parați că el... Eu pistipsesc și îmi zice, sirmă, tine a căchisiși cartea? Sigur că da. O a căchisi și hei la un level mult înaltul, mult depășit. Mult înzeană. Zice, voi ca tine în doi și altul nu mă interesează. Masiv în doi care să-i dea în dreptul și zic că Mihai, este carte este Ahoria. Zici, este Mihai, una carte Ahoria. Mihai deschise cu acest stil, un stil nou. Un stil nou cât alți tineri poeți care el fu acel prota, deci prota este Chira, pe care este steaua. Chira este steaua, nu este altul ceva. Sirma Mihărsescu, tot asta spun că avem două întrebări și una este de la Mihai Prefti și alta este de la Chira. Cum să-i disire lucrurile, vezi? Și Mihai Prefti zicea și, Sirma, paplu tău de Beidaut, mocea ei, avea nica în numă, Gazepi. Știi de Iini? Deci știi de Iini, nu mai este. Știu. Îi zicea Gazeplu că este un paplunac, Moșenachi ziceau, Moșenachi al Gazep, Gazeplu era că el era mult zânzăvos, că era mult imutata? Este
ca un, cum se cheamă, ca chiperlu. Sertu. Sunt... Sertul era sertul. Sertul este numai. Sertul. Deci, cred că am și un, îi cheamă clironumii de la el, că tora tu, Cam atuniati. Tora tu miată cama, ved că ni se cloronumește. Și ved că acați ei zice, Evcaristol, este numai gazeplu. Te-ți-ai zis răși. Era Mocea al gazeplu că era sertul, că era multul sertul. Și era multul... Era sertul titaifa lui, era sertul tu sensul bun al zborului, sertul. Nu era sertul toalantul sensul. Era bun titaifa lui, că era îi petrec al Mihai multe încliniciuni și vrearea mea, el, ștituția drăpânătoră, ștituția dară și faptul că descrisia este poartă de poezia modernă, de mine este una clambură hodia. El șchira. Șchira, întreabă, care fu protlu cânti cadrat de tine, Sirma? Protlu băgași pe rada acolo? Da, le aveam, dar îmi pare rău că aveam acasă și schirură multe documente care le aveam acasă, care armaseră acolo. Protlu cânti, este ți-mi mutrești așa. Ia zână, am poți să zici, protele zboară. Ți-mi mutrești așa, nu vezi că mi tu chiși, mutream-aș la luțări, și la ochii mei ancliși. Este fu protlul meu cântic. De eu adrea muzică mânească și nu mi-e îndoi ca noară că va scântuia armâneaște, că nici gine nu știam limba. Nu știam de la baba din vară că cu mama nu a zburam în casă multul. Mama era răftoanie, cum zice, și ea dra fustănia răftoanie. Și dai m-aș țin minte că ea avea mași cliente mucane și avea și armâni. Este care aveam eu în casă, era non-stop limba românească. Doamna Marioara și doamna și așa nu vreau, așa să-mi faci, așa. Când uinea tati, de-apoi zburau, ești de-apoi de mult zicea tati, mă, câți ani am zburâți voi? Păi cum să cu care să zburăm noi de-apoi, ziceam eu. Cum să zburăm noi? Așa, aia este fu protlu cântic, să zici, și băgat din stil folk pe care eu aveam băgat și cântiții pe mucăneaște, adraind două cântiții pe care nu le cântai ca noară, compuse de mine în stil folk, nu le știți, astea sunt o surprise. Vă le ascultăm vă oară. Altă oară. Și tu genul acel mi-mi induisa, dar ia să ahorhesc un cântic armănescu în Acaniase. Și eu îngrăpseam tu acea perioadă că zici al Mihai, mutrea eu doar va mi bag și va să îngrăpsesc cu zici. Vezi tine cum va să îngrăsi. El avea pistostine, el avea piste tu mine. El zice, Sirma, tine ai talentul, eu la ieșini cheamă pe, nu că va să îngrăseam. Eu zic, nu, eu vă zvestine, eu vă mi duc eu. Ia zvestine. Trestine pe la librărie, iară tunățiu, vine el domnul că nu știu câți meși, Sirma, ia-ți vedem? Ei, zici, tine chiar tora, haide, tora, zici, pistipsiși că zici, eu este lucru. Sirma îngrăpsea. Tu nu-i să-i uit de seat, tu nu aveam stilouri bune, tu nu... Nu inea fotisea, inspirația. Nu inea inspirația, muzile nu ineau, muzile. Așa că tu nu zău, nu știu cum vine tu nu zău, nu știu, vine, de la, așa.
Vai că zăsichera una oară zăsichera, vai că poezia mi căftă mine. Eu zic că și pe mine mi căftă, mai multul de pichera că eu, prota, nu știam limba și poezia mea dră să o înveț limba și cânticul mea dră să o înveț și mai gine limba. Vai că ea îndea de semnal că tora este cherul o tău, și cum am grăpsit eu atunci ziua, la întrebarea când toată lumea îmi zicea, cum îngrăpsești să poezii tora tine? Cum ți vine? Cu toate că eu din nică îngrăpseam, ca ficiuric. Nu cred că este vără fiată ficior, să nu desenează ceva, să nu colorează în șații, să nu îngrăpsească în două zboară. Și eu, nu ziceam că adram în două poezii cu cravata, cu pioner, cu destă, cum spurtat. Și fu ahurhita. Cântile tale ajunseră molto cunoscute și vrute de a rămâi. Dimi au una marca Horia, marca Sirmaguchi. Așa cum o întrebai și Kira, tu andamusea de-aua și niheamă Kiro, are niscânti temi stur centrale tu ți-a îngrăpsiști nepânătora, care sunt astea? La cântiții te referi? La ți-a îngrăpsiști nepânător. Cânticul nu s-a dară ca una măcare după una rețetă. Ahâtă sari și ahâtă chiper și ahâtă, știu și eu, ariz și așa. Nu are rețetă cânticul. El e singur, te caftă. Eu protele cântiții, tu prota perioadă când am grăpsit cântiții, am grăpsit cu inima, pot zic. Poate că eram nica erotevmeni, aftoto erota, to agapi, și de chitară, că nici nu judicam ghinii și am grăpsit. A doua perioadă am grăpsit mai mult cu mintea și mai mult cu rațiunea și mai mult cu tinia pe care eu dăm a cânticului vechi de zămani și să ne luăm după el și să îngrăpsim. Timine este lucru ca să tănem tubană cânticul armănesc original a nostru, că este amprenta noastră, este emblema noastră, este sufletul nostru. Cânticul, eu te cântic, nu știu, atât mi doare că nu pot, nici nu voi să zburăsc nu, mi doare cânticul. Cânticul voi țină mulți compozitori din noile bârnuri și să-mi îndoiască că el grește. El va îngătan, este ca un ficiuric, va să-l hâidipsim, va să-l mutăm în ziană, nu știu, eu pe mine nu știu. Teațea și zboarele le duc pe cât mai hândoase, voi să le dar cât mai hândoase, ritmolul se cât mai hândos, așa, este, să zic, a doua parte, partea deftura parte de a îngrăpseare, o îngrăpseai cu mai mult șmirachi, mai multă tinie, mai multă importanță ideea cânticului, că el este care ne reprezintă, care ne spune. Eu încher hlambura și mult altă hlambură, că e cânticul meu, eu nu am identul, eu hiu zero. Este, mine cânticul vas mi reprezintă pe mine, să-mi reprezintă zborul, să-mi reprezintă zborul armânescu, să-mi reprezintă tradițiile, arăzile,
Nu, este... Să avem angătan că dalihia cânticlu este un ditațali elementi ți na spune identitatea și... Spune, avzi un cântec Văgărescu, știi că este original Văgărescu sau un buzuchi gărțească, știi, că ne zaua. Noi ți știm. Noi vă ne turnăm la cântecele vechi, care și alea vor influențe. Nu poți zic că tu cântecul, știi, Flori? Cântecul este... Cântecul se inspiră de cântec. El și fi trusește. El fi trusește de cântec. Aveți un cântec și îi dau un cântec de altă lumache. Și de lumache este altul cântec. Și îi dau altă băbuche. Și de acolo așa este cântec. Nini torato minti ți va dit un poemat de ta, eu diceai merili stin voi, angătan la lumache, să nu sfrângă pomlo, să știți că e a meu. Da. Așa e îngrăusit. Se pare mult mușat acest lucru. Cum e să tine? Că ducherile este cam ahândoasi, să amintă, anda omului este zori, i anda o duți hăzuri. Știi? Ca fi un ducheaște, ca fi una îngrăsește după cum ducheaște. Eu acă chisei că mulți când sunt tu perioada de harau, bana este bună, sunt tu ghinituță, agrăpsesc mult un șat. Sunt mult inspirați și au este. Altă grupă, eu intru eu tu grupa este, dar îngrăpsi și ne cheamă de harau. Mai mult am îngrăpsit de zori. Mai mult am îngrăpsit este. Când îți fănai mazori, Sirma? Când îți fănai mazori tu bană? Poți să-mi spuni? Infuzorii de 2 ori, dar va să punctez mai punctul 2. Punctul 2 eu fu mari zori fu că fui diagnosticată cu lângoare urâtă, mult greau. Eu adrai și operația, eu adrai și chimioterapiile, ți va zic că armaș fără per, purtai peruca, chimioterapie, radioterapie, și voi zic că tricui peste asta, o acceptai, fu un acceptul, zici, nu zici că câți e tora de mine, zici Dumnezeu tora iudeade, nu știu cât de mult vă trec, de lișor vă trec peste asta, ma partea psihologică, psihic, v-ați luat mult în zeană și te-ați voi zic la mulți motritori care sunt totora seara cu noi, să nu chiar Nădia. camurile de mână, nădia, să nu chiar că mai multul, mă nadrăm mai mult rău. Eu luai sub altă formă, aveam și chitara, mai mergeam la chitară, mai... Dar apoi a fost 2 ani de terapie până de pisic. Eu putui să-mi adun, eu putui să-ți ved, ți-a drai până tora, ți-am de adrare de oași înclo, Hiugini, tora Hiugini, adrai analizele la dar la cafe 6 mei și am nica lucru. Noi ne hârsim mult că o anăchisișa este lângoare greauă și eu tot n-a voi să spun că mi-ciu seama, dar n-avzam, to este chiro, tu care ți era zori și mult mi-ciu seama cum era atât de hărăcoapă și atât tot n-a coarăs lupi buză. Și Dalica, urmechea ți poți să dai o energie pozitivă, poți să te bați poți să te iei să te alunță cu lângoarea. Poți să te bați. Eu nu știu. Clironomia al papului Sertu. Noi ne hârsim că iuputuș al lângoariei, că avem ananghi de tine mulți ani de aoași ninti să ne spuni multi alti mușuteți. Da. Care sunt multul. Și eu am ananghi de voi că și noi artiștii, să zicem așa,
Fără voi care ne ascultați cântele și poeziile care le adrăm, nu him ceva. Acolo vai cântul eu, astăzi mâie. Așa că him un pachet, himnăm mână de mână. În Doi de Armâni știu de cărțile tale, știu sigură că mulți nu au avut de ale, le-au văzut, așa că va te plăcărsesc cu să ne le spun și ne cheamă. Vă spun în două cărți cu care hurhii și care îi se tipusiră, după ține de correctingul este la țeavea mă îngrăpsită Mihai, îi Hristusescu ștora, mi Pitricula Hristu Cândroveanu și zice, sirmă, eu va te duc acolo, să te prezint eu, că de una poetă mult talentată. Nu fu așa să ne ducă, nu ne... Avem altul program și după nești singură. Este prota mea carte de poezii, este caftă-mi, stipusit în 1990 ținții cu una prefață drată de Hristu Cândroveanu la editura Fundației Culturale de Mândarea Părintească, prota mea carte. Prota mea cali ticât în noua lume a zborului românescu. Așa cum zice Chira, poezia mi câftă. Vai și pe mine mi câftă. Noi ne hărțim că te află. Și mi-află. Altă, după aia îngrăpsi și ne cheamă proză. Tuta și proză este care ziceam cum ata este de la Punti Pistichero, la Almanahul Macedo-Român, avea ieșit tu în 92. După aia luai un premiu Stu Macedonie și un premiu special. Mi-au scoasă una carte de poezie Paradisul dit noi și tu două antologii pe care ieșiră de poezie prota tu dounii zați nu, pare că 7 7 tu dounii 7 este care este apredusă și tu limba franceză și este antologia Noi Poeții a Poporului Îndreaptă de Chira, de vruta noastră Chira, steaua noastră Chira Iorgoveană, poeta noastră Naima, care nu. Este prezentă Iuții Du, este prezentă, este așa cum v-ați zic eu cum este. Cum este. Este și. Vreau să citesc o este poezie, datora v-ați zic. Cum vezi și o Chira, că zici este Iuții Du. Mi chiar un cântic, îngrăpsi eu una poezie. Ca fioară, ca fiveară, mi chiar un cântic și mi aflu un zbor. Ca fioară, ca fiveară, mi nec tu-na râu, lacrimă de dor și mi-a dar nior, steau pițer și pui călător. Ca fioară, ca fiveară, hiu dulciniorism de poame, de iarbă și de poame, hiu iuții do. Ca fioară, ca fiveară, hiu gârnu coptu, hiu pirpirună, trandafil albu și vasilico. Ca fioară, ca fiveară, știu ca mea stingu și iara va mea prindu tună bășare. Și ta sâncher torlu, voi s-mi-a dar vimtu, să zboair, să alag pistea mari. Multă mășat. Va te plăcărsesc cum poți să ne spui una din poeziile tale de antologia Viitor de zboară și să ne spui, mă poți și parnește și pe gârțește. Auzi că așa, cam notaia, ne aveam aleaptă, poezia Tuti cu Aradă și vă citesc și pe gârțește. Una antologie, Palia drată de Chira, care este omul potrivit, cum zic, omul uidisit, locul uidisit. Locul uidisit. Nici nu se poate mai mult de atât. Iar este Manțu și Iori Exarhu. Cele mea, zic eu că sunt cele mea
le alichiră. Ahâtă vreare le-a avut să adună poeți, să adună poemele, să adună, să le aibă angătan, să le întreagă, să le bagă caduri, să le... Multul mi hărsescu că ieșir și este antologie și vă citesc cu tora. Este una carte te anami, este pe armânește și pe gârțește. Dit gârnu până, dit țeruri ploaia, dit lemni foclu și dit mieri fumealia, dit sini lapti, dit foc cinușa, dit munti șopat și dit lânzit tusea, dit loc lilicea, dit api arina, dit văi holu, și dit oamenii numa, și dit mini zorea, că nu pot zgrescu și mai multe zboară ta să îngrăpsescu. Silma, nu știu cum sfrații mea, că știi să stihisești lucrurile, că eu vreau să zic o poezie de-a ta din cartea, din antologia Noi Poeții a Populilor Niți și o aveam aleaptă, nu știu și o aleap și de poezia este. Vă auziți știni, vă auziți ștora. Eu vă auziți musuțeață are limba noastră și alte limbi. O ascultăm prota cu tine pe gârțeaști și de-apoi eu vă auzic pe franceză. Ola metisira. Aptositari, topsomi. Aptosuranos, ivrohi. Aptaxila, ifotia, και από τις γυναίκες η οικογένεια. Από τους μαστούς το γάλα, από το φωτιά η στάχτη, από το βουνό η βρύση και από τον ασθενή ο βήχας. Από το χώμα το λουλούδι, από τα νερά ο άμμος, από την κοιλάδες ο άχος και από τους άνθρωπους το όνομα και από μένα το ζόρισμα που δεν μπορώ να σου μιλήσω και πολλά λόγια να σου γράψω. Eu v-au zis, tura, ne cheamă pe franceză, vă plăcăsesc cu să nu vă cărtiți, că nu am ghivăsit și nu am spus pe franceză de 100 de ani, așa că alătusesc cu este asti. No problem. Nu. Adusă pe limba franceză de Nicolas Trifon și a sunat și tout a un sang, du blé, le pain, des cieux, la pluie, du bois, le feu, des femmes, la famille, de Seine le lait, du feu, la cendre, de la montagne la source, du malade la toux, de la terre la fleur, des eaux le sable, des vallées les hauts, des hommes le nom, de moi le chagrin de ne pas pouvoir t'appeler et trouver davantage de mots pour t'écrire. Bravo, molto geniu! Bravo, Dori, molto geniu tu sei. Ora, ghini, așa. Nu, tu sei geni, că așa drăi ne cheamă franceză și... Azi tu te zoați adrai, mea, eu să am poezia ta pe franceză. Deci lucru nu puteam să lucrez. Dacă avem o întrebare de la Daniela Costea, deci și Sirma este tot Gian suflet. Aia să aducesc cu eu când o ghevăsesc cu zboarele îngrăpsite de ea, când o ved, când o ascult. Care sunt oamenii de bana ta, ți fără inspirații, muze, de putuși să scoți tu migdania hâti ducherea hândoasii, metaforă de malmă de poezie armânească. Care furați oameni care te inspirară, care adusiră muzile? Muzile le-a adus Mihai. El care mi inspiră, mai mult nu mi inspiră, mi pimsi faptul că el avea îngrăpsită și noi ne știam cu Mihai de mulți ani și zici, cum Mihai a îngrăpsit, eu nu o să pot să îngrăpsesc. Când era hârlișor, adică Flora tinde peturi, eu nu pot. Ia să vedem, pot? Nu pot. Așa că până să pot stindu peturul, va lucru. Ne inspiră, nu știu, ia stițiva, vai că muzile și aflară casă bună oa.
la mine, una cohia, flară, Flară un cu nachea. la meu, eu, nu știu, Iuva, sunt o pe lângă mine și eu le zburăscu, le zălif Hrăstusescu, ca fioară, vrei fete, viniți și de la mine, care stau multul, V-a când odar vă dulțile zăcăiniți, tora va smăcăm ceva dulții, una buneață, una pită. Nu știu, nu pot, tora, dar niheamă hazima. Nu știu, știi, e mare lucru să fii inspirat. Este ține de ahât de cundeilul pe care va-l țin tu mână și va să îngrăpsești. Mas nu e inspirație, nici tu cântic și nici tu poezie. Cam ageni să nu îngrăpsești, ești nu adar. Eu nici cântiți nu adar cu Zorea, nu adar. El e singuri. San Ciucutescu la uși, bam. Inuli le aprog și după aia să mintesc cu doauli. Cânticul cu versul, cu zborul, să împiltesc, nu știu cum. Eu este una magie. Să adară ceva, nu știu cum să adară. Care va zic că l-a dar lucrul cum lipsește, nu l-a dar aici. Asta este. Și îmi pare că este o nimic bună și lucru de bană. Magini pțân, sibă calitativ și nu hibă cantitativ. Eu așa zic. Că mai bine să știu 3 poezii de ale Eminescu, ținții, dații, decât să știu 100 de, nu știu, zic, ca valoare, poezie ca valoare. Să comparăm, ne cheamă valoarea cu non-valoarea. Așa și tu cântic, și tu poezii, și tu uiți, și tu culindi, ca să ajungem și la culindi, să mă întreg, și tu... În tora seara ți-a să adrăm, tora seara până la 2 spre noaptea asta, să rămas și deci la adrăm o apeti. Sima, avem una întrebare de la Lence Kostovska-Pavlovska din Republica Macedonia, care întreabă, eu poate să află prota cartia ta. Să află Iuva, este băgată pe internet, Iuva, știi? Nu este. Vasul să tipusim noi pali. Vas să adrăm pali, să băgăm iara... Mea că vinim și la acea întrebare, eu aveam toraptoarad, că zicea și... Adraș faci multul de 100 de cântiții și multe de ele ajunseră hituri. Alexandru Gica zicea și își va ghivăsesc o ații zicea Alexandru. Crescum cu cântițile tale. Cântiții ți-a spun și lefterii, am aș vrea lumea noastră vechi. Am elpi dacă ună zu, va-ți bați tu ună carti, tuti poematele tali. Că fuși cu vârdoanii filotimă și le-a rădăpsiși, le-a răspândiși prea clo. Cum ziceam, maninti, merili stivoi, angătan la lumachi, nu sfrângă. Omul să știți că e a meu. Vini oara te este carti, Sirma? Vine oara și nu mă știa. Sunt o adunate, le adunai tuti, le băgăm tu în carte, ca spată toată lumea să ia una carte și bună. Acolo vizui la Deni și ghinea drăcă băgă, tu ți-am grăpsit un singur volum de carte, așa le adunăm și noi și după aia te ficiuriți, că știei voi să adun și să torahiu pe partea lor, să le adrăm în două permite de me agrăpsi, știi, două permite de le băgă Toma sunt pe YouTube, Curcubeta și Luplu Nicola, sunt acolo, ficiuriții pas le ascultă de acolo de pe YouTube. Mea tora Hișmai de 2-3 ani. Tora Hișmai și cam mi inspiră, mai mult tora este nică, mi inspiră și am învățat misură până de la 30 și știi, Bana știi, aduci sala și ia cu și i-aduci sala. Știa voi să îngrăpsesc cu multe, îngrăpsei și baba iarna rumină, misurul la zdrumină. Eu așa ți s-a spune cu multe doar de teatru, Vasivă unul mult. Are teatrină, astăzi, vedem are și ea. Mi cheamă arând de artistul Oari.
Tora cât eu vă duc că nu știu, toți vieții sunt așa. V-au aibă Maia în gâtan. Care are harea lui și ca fi mai dățica lui nipotii, nipoate, n-ai mai deștept, n-ai mai șat. Asta ca să ne, cum să ne hărsim noi mintii și după aia. Numai școala, de tine am așa obizui și se pare că are multe hărti, partea asta artistică. Are și zăsim, Dana, zăsi că v-au dat și piesă la un instrument, o zburăm sudați. Mi-am mânat la pian, la ceva, va de nică să înveață un instrument, o atuți vedea Greții au un, cum să zic eu, când este un nom, sunt un nomuri neagrăpsite, sunt exacte. Ca finic, știu că Dina mea adreaua școala din nică, ea se amintăua. Eu mi-a spărea și zici, ți bună cali este. Cum a ajuns prota de clasă, clasa 1, protele clasei, așa, avură profesor care le preda fluiara nuntu, de-a dran două noti, zveadă fciori, au ureche muzicală, zveadă mastână ritmul, așa, testeniți. Și după aia fiecare profesor ducea la părinți și zicea, este fcior, e mult talentat sau e super talentat. Ca fi fcior, Cilimean era, după aia părinții, lua clarină, va lua la violi, nu toți, că nu toți sunt talentați, nu toți au, dar este de-aua fugi, de-aua este îți da startul. Mirachea să aminte de acolo. Nu mai să vărătora mare care este, zică că nu știe instrumentul. Și Dina mea înviță chitara singură și pe internet și are niște soți, că ție s-ar mână m-a prigios ca lanță. Asta este unor nu bună, părinții ți pot să-și da nieții standards. Au și o educație muzicală prota. Au în orele lor de studiu, este un program anume, că ca să încadrează un copil într-un program, asta l-o și știi, ca și la sport, să-l dai și la sport și acolo. Are și un program. Mi se lipsea și să știi ca un aradă și și sână de ea. Așa este, Florești. Sirma, tu ani n-audzăți, inșiră tu mi-dani 3 caseti, canda, cu cântiții de atali, și la prota casetă ațea o parte de orchestrații foadrată de Parea Pindu, atunci erau nici cântătini de Ilichia de liceu. Ei erau de liceu. Sunt mult cunoscuți și căptați la nunțele armânești. Ți se fața caseti, putem să le mata aflăm iuva, nu știu, cât nu are nica un CD Sirma Gucci. Știți, ieșim tu Migdani, ieșeam eu cu mintea mea de 90 de 30 de ani și că și să mi-am drupească ca orchestrație niște fciuriți niți de liceu. Zic și eu cu ei să vă lucrez, lucrai mult cu ei, să știi. Și dai când mi ved cu ei, le zic, știi cum mă dram? Știi cum vă încăceam? Știi cum vă zăzeam noi și? Știi cum vă adunam? Știi cum? Deci ei, nici ei nu știau Iuvaneam. Nici ei va să ajungă, că sunt tutora numărul 1, și nici cântesile mele eu va să ajungă văroare ascultate ei nu. Așa că eu și cu ei, până tora him ca un întreg. Ca un... Agrică mult că era de Beidaut? Nu știu, poate și sibă, nu știu. Că nu-i căftai, întrebai tu soi, să știi, care va niște fciori să ne acompaniază, eu vreau mai mult să le adun, să am un album de autor, că eu le-am dat, că fui inspirată și că adrai niște cântiți, să le am acolo, să le bag tu ușat, zic, uite, mai acum că
cu chitara tutti direață. Nu știam că el va să ajungă, că nu știam câtă diversitate de cântec pot să dar. Că eu nu îmi n-ai pe un gen de muzică. Pe muzică contemporană, de muzică de zămani, a grăpsi, mi duși și pe bluzuri, a grăpsi cu lindi, nu știu, m-ați pot să dar și una operă. Sunt mulți azi care ți caftă să îngrăpsești Maxus, ei un cântec. Sunt mulți care sunt mulți. Mai mult colaborez cu Pindu și după aia sunt care în cântarea cât dimșat și cât dimșat cu... Care ți lohari n-ai mai mult? Cum ți dusi mai largul cântecul? Tu-ți cântă cât și este niți fete tinerile dit tora mărire și ale cu COVID-ul avut chiros crească și să ne mărim, să ne ciudusim cu scură de aonia și calilicile. Tuti cântă și să aibă îngântat, diheamă, la estul repertoriu, mai mult să ducă hlambura cât partea asta noastră de perifanie, mai mult stilul ăsta armânescu. Nu zic să nu cântă, că la anunță să cântă toate stilurile, te-ația, neza clos, să avză de tuti și să te hârsești, să-și joți. Eu știu, am un traiectorie pe care voi sub baga și niheamă pe aradă, atunci când dăm un spectacol, cum este primăvara armânilor sau un festival de folclor românesc, zic eu că aclo, va toată lumea se prezintă cu un cântec vechi, cu un cântec de zămani vechi, cu un pas de joc, paslo aletinos de joc, ștraca aletinoasă, fără coreografii, fără batiste și fără de-astea care alte mirăchi dar una mușuteață și un efect special. Ma când este un festival anume de folclor armânescu, va fi autenț, ca cum sunt o armânii din gărție și cum sunt o armânii din vârgărică și acolo imnă Pidia Cali și armânii din Macedonie, ne cheamă să nu fugim. Deci multe neauhari și Cornelia, care nu este armână, cântă așa de mușat. Elena, Gheorghe, cântă așa de mușat. Nici nu știu care zic tine. Teodora, care cântă. Sunt o hăti multe. De ațeale, fetele este cântătoarele mări care fură, toată ne scapă numai. Tot așa o feată mucană care cântă toată de ilichia mea, trebuie să bă. Ne scapă, cânta cu... Avea hurhită să cânta în gătan și ea, varianta la îngătan, că mulți o adrară, mai multe... toți vrură să-i dau un anumit... Una buiauă. Buiaua, horia, a cântecului și ca fi unul dus și cât eu vreau el și nu minti cântecul. Un m-am șat decât talentul, adică tu sunt ca tu talentați, cu boați bună, este, nu am ce zic. Au hărea lor. Ca fi ăna are harea lui, ne? Ca fi un, așa este, e. Silmă tu dosiš, că hurhiști îngrăsiš colindi permânești. Știi care fu? Ațea prota colindă tiu? Eu care fu, că mi durea sufletul tună seara și de iarnă așa a hurhi permisul estu, neșa drai pomlu și de-am era 3 tahina, că glăream pe el așa cum cu luninile și nu știu că ție ca fi iarnă hiuniheam nine splângua și am nu hiu gine. Nu hiu gine, nu tu sensul urât,
hiu mai nostalgică, hiu, nu știu cât e, și Tacață vinduierli. nu, mi transformă tu-n cilimean. Când mi transformă tu-n cilimean. Mi-aduc aminte că ne zeam de colinda, mi-aduc aminte că ne înghițau cicioarele, că era neauă, că nu ne dădeau parați, că ne dădeau că ne avinau. Și pe mine este lucru mie durură. Cilimean, că nu că mă să adunam noi sații de parați, dar când dunezi la unul și tu stai harau acolo, scânță, tot este. Plus că nu aveam repertoriu noi. Voi aveați ahurhită cu un album de colindi, Flora, pe care l-aveați înregistrată, știi, cu Toma, vă ajută. Nu noi, era un altă Parea la Steaua, cu Toma Reache. Andrei Psiră un afer cu Toma. Un album. Și după este idee, eu zic, numai colinde nu am grăpsit ora. Ia să neg să urski. Na ca nea să vă colindu. Ne fersim că te agățași că ești multi mușati. Dar și cum eram eu atât de șhărioasă și ne cheamă nostalgică. Nu știu cum vine. Vine rămuzile. Atunci, idia seară, am grăpsit și zboarele și zui până la ținții tahina de băgai acordurile și am grăpsit pe telefoane să nu cumva să mi-a scapă ceva. Era o amintitură de zboară, nu, mă și eu acă chisescu, mă să-mi grăpsesc cu țea daroa. Și fu colindul a grăpsit care dea de startul. Ne-au dat din zeană, ne-au dat din zeană, peană peste peană. Și angelii din țăruri de puse rălișo. Ca știi că ne-are hare și... Ia fi casă, un cântic alasă, ta-ți duchească oamenii, că este semnul bun și că se amintă Hristolul, tu noaptea de Crăciun. Nica, până tu ora adunai vreo 12 de cântiți de colindi. L-așteptăm și astăzi. Și mai multe, să dăm un The Best. Best of Sirmaguchi. Nu avem alții. Este, tu te validăm și un nume The Best. Și va să dăm și un înșotă numai românească The Best. Din Naima Bunlu. Cum zice? Naima Bunlu. Sirma tine a îngrăpsit de alicia iholul la multi de poemati la tali. Sunt multi poemati la care iholul fu adrat de altul vără? Nu. Nu? Nu are. Nu. Tutti de la tine. Le luai de la mine și le luai, nu luai de la alți poeți. Nu, mergeam de seară vără poezii de-a ta care fu băgată pe ho de altul vără, nu de tine. De poezia mea? Da, de poezia mea, da. Fu caftămin pe care îl băgă pe Ho Hrista Lupci. Nerele Stivoi, Angătan la Lumachi, îl cântă el un cântic. Alante nu știu m-aș lua răvără, că nu am vrut cum să le ia, că eu le luai prota și le îngrăpsi. Și nu am vrut chiro. Nu i-a lăsat. Ia cartea și să... Nu, majoritatea, marea parte din protlu volum, sunt dașdeua de tolantul ioa, sunt iar îngrăpsite și așa, băgate de mine. Mașa este ți-l minte. De mulți ani băneți gârții. Cum este bana acolo și desi ai, nu știu, vreo legătură cu suțatele armânește de acolo? Gine că să adrăună suțata oa. Hiuaua de n-au zățânauă. Na, asta dar inghiță 3 ani. Inghiț. Trebuie inghiț. Pardon.
13 ani. Aua. Nu are mult chiro de când să aminta este nou sățată, sto hurhidă neș decât din 2 ore acolo. Este mult a largă de mine, este tu centru. Eu am carnet din post conduc, ma nu mi-a lasă nicuchirul să conduc. Du-ți Maxia. Că are frică să nu agudesc pe vără, să nu mi-agudesc cu Auații este, sunt mulți motocicliști. Foarte mulți de mulți. Și ți este frică să nu ți iasă în cale. Zice, aua nu-i cu stanța, nu te joacă tine cu asta. Și că îmi vine cheamă peste mână sneg eu în centru, de multe ori mi-aducea, ne negeam de doi. Da, după avea și el lucru, nu putea așa după mine. Așa că ne cheamă, după aia renunțai, zici la sciorii. A avut și schirul la cel Camazorii în 2 ani. Și după aia vine și vațea așa și tora îi ved că se adună, adrară șpareia de jucători, se adună, de multe ori ved că se adună la câteva tavernă de cântă și joacă acolo și petrec pe armâneaște și măcă pe armâneaște, ca tu titlul cartiei de măcați pe limba voastră. Măcăruri, da, măcați pe limba voastră, cântă și joacă pe limba lor, noastră, mult geni. Este geni că s-a drăiesc sutată, este mult geni. Așa este. Ar fi ahurhită, voi să pistipsescu că duți la un lucru bun. Cafea hurhită bună, de un lucru bun, n-are cum să nu iasă, să nu duc tu final la țivam șat. La țivam șat. Napruchem și noi de bitisita moabetiei, am mazrea și mașină spui, dese așteptăm țivatul, șcurtul, chiro, vră surpriză de la tine. Sigur că da, surprizii sântului. Nu vreau să ne spui tot, per mie, Flom, așa și nici surpriza este că tora a luat lui scoate a luat lui. Așa, așteptăm să zină pânea și să coacă. Vă băgăm și tu furnul, tu cireapi și când o iastic a roșii ne cheamă și bună de o să putem în afară, vă să dăm hăbări. Noi ne hărțim că scoați-ți-va, tora, tu ești tu, Chiro. Nu scoați nica, artea a doua va scoacă cu mine. Nica nu-i tu furnul. Nu-i tu furnul, nu. Ama până tu piti stadian, minduim să ajungă și tu furnul. Și așa și tu furnul și tu și... Nu știu, sigura, nu știu sigura, ma este un... Mama ne hărsim că este țiva picali. Este picali să se aminte țiva am șat. Este. Tu bitisit în aveam ațeali 3 întrebări știni. Ți zbor, țari hari n-ai mai multul, ți măcari și ți cântic. Că știm că ești multă măiergeania, dar măcar multă buni. Le-a doar să știi. Ți-ai nieză și buni. Nu mi-a luat, dar nu și una expertă, dar nu știu cum înies. Ies. Zbor, un zbor care mi-a răseaște mult este nădia. Este un zbor înșat, nădii. Și voi să avem toți nădia este că să o avem daima cu noi nădia, suportăm cu noi nădia. Să nu ne dispărțăm ca noară din nădie. Să bă daima cu noi. Măcarii care mi-a răseaște tora că se aproache și Paștile, mi-a răseaște Nielu tu cireapa și cu pătăți multă și si băca lăcumea Nielu. Nielu și țin minte când eram mică ne aducea paplu de la pădurii când uinea cu oile, aducea bureț și frizea Maia bureț. Este vă țin minte ca măcare prota care fute mine și
ceva nou, că nu-ți vin de ani, nu era simenea tu. Nu stimada Horia. Nu stimada Horia, ne. Și un zborlu, măcarea. Cânticlu. Și cânticlu, tora tu depisită, va văzăc tora care iari multu hari și care este multu vrut de tuți armânii și care este reprezintă cât de multu că cum va lavză, cum va sansar de mirachia că hi un pirif în armân, că him, cum zic eu, aveam aua, îmi cheamă Flori, un minut îmi cheamă că cu asta vreau să dipisescu, cu calea lactee vreau să dipisescu și cu acel soni cântic. Și toți mutritorii, iartă-mă, nu te asim, îmi cheamă cu zborlu, nu puteam altă soi. Zborlu, Flori și cânticul nu se dipisește ca nu. La calea lactee, pădurile erau tutalare. Cașlu era al laptelui. Laptele era a oilor. Oile era al paplu era a fensui. A străpaplui a meu. Străpaplu strădea de calea lactee. E calea laptelui. Calea laptelui era patrida noastră a armâilor, fară pirifană, cu arânză de picurafi. Asta este poemata cu care vreau eu să înclidă asta seară, mșată. Și tora, n-ai mai vrut cântic, n-ai mai avzit. Vă cântăm tot sau tora? Că m-am șat de fară armânească nu are vără, ori la toți un Paști mșat, serios, ori sănătate la toți. Și să ne vedem cu ghine. Și ne vedem cu ghine Tuharei. Tuharei. Să urchem să ne cântăm asta de pisita noastră de ață. Asta se hatim șată. Ia să avzăm ți cânticul. Икняра, море дракняра, бояр папули песня. Икняра, море дракняра, бояр папули песня. Tombe, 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 noi tombe, țin portanțul ilir cu funde, țin portanțul ilir cu funde. Хрioasă firma, hărioasă Tibășem, Stigini, Tușcurtu Chiro, Taima Tuharao. Aveți angătan de voi de sus. Seara, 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 seara.